Uite-l, nu mai scapi. Trebuie să stau în casă acum, vreo jumătate de oră. Vezi, băi, provocările lui Andy. Păi trebuie să nu mai bei. Lasă-i. Hai să mănânci. Vii să mănânci? Da. Hai. Hai, vino încoa să mănânci. Vino. Hai, vino încoa să mănânci. Vino încoa. Hai. Lasă-i. Bă. Haide, ținte de mine. Bă. Lasă-i, mă, că nu-s pe live. Stai. Stai. Ai căzut de 3 ori. Nu, N-are, mă, prieten, nu-l bagă nimeni în seamă, că dacă se ține de tine, nu face rele, dar nu îl vrea lumea beat. bă, că mi-ești pula, mă. Ia să mă pe mine. Bă, că mi-ești pula. Gata că te filmează ăștia și te pune pe net. Hai să-ți dau să mănânci. Nu-i drogat, mă, băut ce vrei, e băut. Hai că de astea nu filmezi, la revedere, ne auzim, sănătate.